Lumea credea că domnia Japoniei s-a încheiat din cauza tehnologiei ieftine, dar țara soarelui răsare tocmai a lansat un contraatac devastator. Pentru 2026 apar 18 pick-up-uri japoneze cu o misiune clară: să umilească rivalii care prioritizează ecranele în detrimentul ingineriei. Nu vorbim despre promisiuni fragile, ci despre mașini concepute pentru a revendica tronul global prin forță brută și fiabilitate eternă. Dacă plănuiți să cumpărați un pick-up, opriți-vă. Adevărata putere japoneză s-a trezit și este aici pentru a revendica ceea ce îi se cuvine de drept. Haideți! Modelul 17. Mazda BT 50 2026. Începem cu numărul 18, cu Mazda BT 50, o camionetă de dimensiuni medii dezvoltată în colaborare cu Isuzu, care împarte o platformă cu D-Max, dar cu un design distinctiv, pur Mazda, cu propria sa identitate unică. Motorul turbo diesel de 3 litri produce 188 de cai putere. Este același motor Isuzu dovedit, dar Mazda i-a dat propria notă de rafinament. Și credeți-mă, se vede la fiecare accelerație, la fiecare schimbare de viteză. Grila emblematică Mazda, cu acele faruri stilizate, îi conferă o prezență stradală, pe care alte camionete pur și simplu nu o pot egala. Aceasta nu este o camionetă generică. Este o Mazda și arată ca o Mazda. Interiorul este locul unde Mazda strălucește cu adevărat. Rafinat, cu o calitate a materialelor superioară majorității concurenților. Un ecran tactil de 10 inci cu conectivitate completă, comenzi intuitive și finisaje care se simt premium la atingere. Modelul 16. Mitsubishi Triton 2026. Mitsubishi Triton sosește ca o pick-up compactă actualizată, cu un design mai agresiv și legendarul Super Select 4WD, un sistem inteligent de tracțiune care se adaptează automat la teren. Motorul turbo diesel de 2,4 litri produce 181 de cai putere și 430 de Nm de cuplu. Acestea nu sunt cele mai impresionante cifre de pe piață, dar acest motor s-a dovedit a fi practic indestructibil în cele mai dure condiții. Șasiul cu cadru tip scară este robust, construit pentru a rezista. Suspensia a fost îmbunătățită pentru a oferi un confort mai bun, fără a sacrifica capacitatea off-road. Mitsubishi știe că mulți proprietari folosesc aceste pick-up-uri atât în oraș cât și la țară, iar aceștia au găsit echilibrul perfect. Interiorul a fost modernizat cu un ecran de 9 inci și o tehnologie completă de siguranță. Nu este cel mai luxos interior, dar are tot ce ai nevoie și este bine conceput pentru utilizarea în lumea reală. Modelul 15. Nissan Navara 2026. Nissan Navara este o camionetă de dimensiuni medii reîmprospătată, vândută în Europa și Asia, cu specificații care dau o înfrângere concurenței. Motorul diesel twin turbo de 2,3 litri produce 200 de cai putere și un cuplu de 450 de Nm. Acest sistem twin turbo elimină complet lag-ul turbo și vă oferă un răspuns imediat de la turații joase. Dar ceea ce diferențiază cu adevărat Navara este șasiul său spate multilink. Spre deosebire de camionetele tradiționale cu punte solidă, acest sistem oferă un confort superior atât pe șosea cât și în off-road. Este ca și cum ai conduce un SUV, mai degrabă decât o camionetă tradițională. Designul exterior este modern, cu grila V-Motion specifică Nissan și faruri LED inteligente care ajustează automat fasciculul în funcție de condiții. Interiorul este spațios, cu materiale de calitate și tehnologie Nissan Connect cu ecran tactil de 12 inci. Modelul 14. Suzuki Jimny Pickup 2026. Iată ceva complet diferit. Suzuki Jimny Pickup este o pickup compactă bazată pe legendarul Jimny, un adevărat off-road sub formă de pickup care revoluționează conceptul despre ce poate face o pickup mică. Motorul de 1,5 litri produce doar 102 cai putere. Nu este mult, dar acest motor mișcă un vehicul care cântărește doar 1100 de kilograme. Raportul putere-greutate este perfect pentru ceea ce a fost conceput acest vehicul. Transmisia 4x4 cu cutie de viteze joasă și punți față și spate solide îi conferă capacități extreme off-road. Această pick-up mică poate ajunge în locuri unde pick-up-urile mai mari nici măcar nu ar încerca să se aventureze. Modelul 13. Isuzu D-Max 2026.
Și iată o camionetă japoneză cu inginerie pură, nealterată. Șasiul cu cadru tip scară este ranforsat și special conceput pentru a face față oricărui teren pe care îl expui. Motorul turbo diesel de 3 litri produce 190 de cai putere. Acest motor este dezvoltat și fabricat în întregime chiar de Isuzu, o marcă cu o tradiție impresionantă în producerea de motoare diesel, sinonime cu durabilitatea, puterea și fiabilitatea. Nu vorbim despre experimente ieftine aici. Vorbim despre motoare dovedite de-a lungul deceniilor, motoare robuste care te duc acolo unde alte camionete nici măcar nu visează să ajungă. Pentru această nouă generație există 6 versiuni diferite, de la cea mai simplă, axată pe muncă grea, până la cele mai echipate și luxoase versiuni pentru cei care caută confort și tehnologie fără a sacrifica robustețea. Modelul 12. Toyota Stout. 2026. Toyota a creat Stout cu o misiune extrem de clară: muncă pură, capacitate reală și zero brizbrizuri inutile. Este practic un Hilux, dar mai ieftin și mult mai accesibil pentru antreprenori. Este construit pe platforma Hilux, dar adaptat pentru a fi mai economic și funcțional. Toyota nu a vrut să inventeze nimic neobișnuit sau să experimenteze cu tehnologii pe care nimeni nu le-a cerut. Au făcut ceea ce fac cel mai bine: un vehicul puternic, fiabil și gata de muncă. Motorul turbo diesel 2G de 2,4 litri produce 150 de cai putere și 400 de Nm de cuplu. Imaginați-vă asta: capacitate de remorcare, putere de transport și consum rezonabil de combustibil. Acest motor mișcă un Hilux cu ușurință. Imaginați-vă ce va face într-un Stout mai ușor. Transmisia manuală cu 5 trepte vă oferă control total asupra cuplului și puterii. Puriștii, șoferii de la țară și cei care transportă zilnic încărcături grele vor aplauda această decizie. Modelul 11. Nissan Frontier. 2026. Nissan a dezvăluit următoarea generație a celebrului Frontier la recentul salon auto de la Shanghai. Și, să vă spun, Nissan nu a ascuns absolut nimic. Frontier sosește cu o versiune hibridă, plug-in, dotată cu tehnologie de ultimă generație pentru piețe exigente precum Europa, Statele Unite și Australia. Dar pentru America Latină, Nissan va continua să se concentreze puternic pe versiunile tradiționale pe benzină și motorină. Există un Frontier pentru fiecare gust. Motorul turbo diesel de 2,4 litri produce între 145 și 204 cai putere, în funcție de versiune. Vorbim despre un motor rafinat și eficient, conceput special pentru a performa pe orice tip de teren. Sistemul de propulsie 4x4 a primit îmbunătățiri semnificative. Acest Frontier poate traversa râuri, munți, teren stâncos și drumuri care ar fi complet imposibile pentru pick-up-uri mai puțin performante. Modelul 10. 2026. Honda Ridgeline. Honda Ridgeline este camioneta unică ce sparge complet tiparele tradiționale. Construcția sa unibody, în loc de cadrul tradițional tip scară, și suspensia independentă pe 4 roți, oferă o călătorie lină și confortabilă, similară cu cea a unui SUV. Motorul V6 de 3,5 litri produce 280 de cai putere. Un motor pe care multe camionete l-ar invidia, iar Honda îl oferă fără prea multă fanfară, dar gata să umilească concurenții de pe șosea și off-road. Tracțiunea integrală este standard la toate versiunile. Nu este nevoie să plătiți în plus pentru ceva ce o camionetă adevărată ar trebui să aibă de la început. Honda înțelege perfect acest lucru. Designul este unic și elegant, dar menține acea esență robustă care caracterizează o camionetă adevărată. Interiorul este rafinat, subtil și modern, cu materiale premium. Aici nu veți găsi acele manete de schimbare a vitezelor uriașe și învechite care ocupă spațiu în cabină. Honda își spune adio și optează pentru butoane electronice pentru schimbarea vitezelor și padele pentru schimbarea vitezelor. O senzație incredibilă de spațiu. Model 9. 2026. Toyota Hilux GR Sport. Și acum ajungem la o versiune sportivă a celei mai legendare pick-up-uri de pe planetă. Toyota Hilux GR Sport vine cu suspensii Bilstein, bare stabilizatoare mai groase și o calibrare specifică care transformă complet experiența de condus. Motorul turbo diesel de 2,8 litri produce 200 de cai putere și un cuplu de 500 de Nm.
De asemenea, încorporează un sistem hibrid ușor de 40 și 8 de volți care asistă accelerația și recuperează energia. Designul exterior este agresiv, cu toate detaliile GR Sport, o grilă neagră, jante exclusive și autocolante sportive care strigă performanță. Acesta nu este un Hilux obișnuit, este un Hilux gata să emoționeze. Interiorul este sportiv, cu scaune din piele perforată, accente roșii peste tot și un volan sportiv care se simte perfect în mâini. Totul este conceput pentru șoferul entuziast. Diferențialul, spate blocabil electronic și modul de control al mersului cu derapaj mențin viteza constantă pe teren tehnic fără a fi nevoie să atingeți pedalele. Pur și simplu controlați direcția în timp ce sistemul gestionează totul. Prețul de $50.000 și $5.000 este ridicat, dar Toyota dovedește că o camionetă de lucru poate fi atât incitantă cât și sportivă. Hilux GR Sport este pentru cei care își doresc capacități de lucru cu emoțiile unei mașini sport. Ceea ce diferențiază cu adevărat Hilux GR Sport este munca exhaustivă depusă de Toyota Gazoo Racing în fiecare componentă. Inginerii au petrecut luni întregi testând această camionetă pe circuitul Nürburgring și în dunele din Arabia Saudită. Rezultatul este o calibrare care elimină complet ruliul excesiv al caroseriei în virajele strânse, menținând în același timp articulația necesară pentru terenul tehnic. Modelul 8, 2026, Mitsubishi L200, Triton Athlete. Începem al doilea capitol cu versiunea sportivă a modelului L200. Mitsubishi L200 Triton Athlete vine cu o suspensie sport special reglată pentru performanță, fără a sacrifica capacitățile off-road. Motorul turbo diesel de 2,4 litri produce 181 de cai putere, dar livrarea puterii și răspunsul accelerației au fost îmbunătățite semnificativ. Acest Athlete răspunde mai rapid și accelerează cu mai multă hotărâre. Designul exterior include un kit aerodinamic complet, cu bare de protecție unice și jante sport de 18 inch, care îi conferă o prezență agresivă pe stradă. Interiorul modelului Athlete dispune de scaune sport din piele și alcantara, care te îmbrățișează prin curbe. Tehnologia este completă cu un ecran de 10 inch și un sistem audio premium care face ca fiecare călătorie să fie o plăcere. Diferențialul spate electronic cu alunecare limitată îmbunătățește tracțiunea pe teren dificil prin distribuirea inteligentă a cuplului între roțile spate. Prețul de $38.000 poziționează L200 Athlete ca o alternativă sportivă și accesibilă. Mitsubishi oferă plăcerea condusului într-o camionetă de serviciu serioasă. Model 7, Nissan Titan, 2026. Nissan Titan este camioneta japoneză de dimensiuni mari care concurează direct pe piața americană și o face cu specificații care fac marile mărci americane să tremure. Motorul V8 de 5,6 litri produce 400 de cai putere și un cuplu de 625 de Nm. Acest motor puternic vă oferă putere instantanee de fiecare dată când apăsați accelerația. Transmisia automată cu 9 trepte este extrem de lină, schimbând imperceptibil vitezele pe măsură ce accelerați sau decelerați. Puterea este transmisă roților eficient, fără a irosi energie. Capacitatea de remorcare este de 9300 de kilograme. Este suficient pentru a remorca practic orice aveți nevoie. Remorci mari, bărci uriașe, echipamente grele de construcții. Capacitatea utilă este de 800 de kilograme în benă. Șasiul cu cadru tip scară este robust, iar suspensia este ranforsată pentru a rezista la lucrări grele constante. Interiorul este spațios și luxos, dispunând de o suită completă de tehnologie, un ecran de 12 inch și un sistem audio premium care transformă cabina într-o sală de concerte mobilă. Prețul de $45.000 este competitiv față de pick-up-urile americane. Dar Nissan are un as în mânecă, garanția lider în industrie de 5 ani /160.000 de kilometri. Această încredere în produsul său este ceea ce diferențiază Nissan de concurența americană. Model 6, 2026. Isuzu D-Max X-Terrain. Isuzu D-Max X-Terrain este versiunea off-road extremă, pregătită pentru cel mai brutal teren imaginabil.
Suspensia a fost ridicată cu încă 50 de milimetri, oferind o gardă la sol mai mare și unghiuri de atac și de ieșire îmbunătățite. Anvelopele agresive pentru off-road și protecția din oțel a șasiului protejează componentele vitale. Motorul turbo-diesel de 3,0 litri produce 190 de cai putere, dar reglajul specific off-road optimizează livrarea cuplului la turații reduse. Diferențialul spate blocabil mecanic asigură o tracțiune maximă atunci când aveți cea mai mare nevoie de ea. Designul exterior este robust, cu un snorkel înalt pentru trecerea prin ape adânci, bare de protecție din oțel ranforsate care rezistă la impacturi serioase, lumini LED auxiliare pentru iluminare extremă și bare de protecție împotriva rulării. Interiorul este durabil, cu podea din cauciuc ușor de curățat și scaune lavabile. Tehnologia este prezentă, dar nu excesivă. Totul este funcțional, conceput pentru utilizare în lumea reală în condiții dure. Prețul de $42.000 reflectă toate îmbunătățirile off-road. Isuzu își demonstrează specializarea în camionete pentru lucrări extreme pe terenuri imposibile pentru alții. Modelul 5, Toyota Tacoma T RD Pro 2026. Toyota Tacoma T RD Pro este camioneta de dimensiuni medii în versiunea sa profesională off-road. Este pregătită pentru competiție fără modificări suplimentare. Platforma TNGA-F este mai rigidă și mai capabilă ca niciodată. Motorul hibrid turbo cu 4 cilindri de 2,4 litri produce 326 de cai putere combinați, putere instantanee atunci când aveți nevoie. Suspensia Fox Racing cu amortizoare cu rezervor de la distanță absorbe impacturile brutale care ar distruge suspensiile convenționale. Diferențialul spate blocabil electronic, transmisia cu turație joasă și sistemul de control al mersului pe jos vă oferă capacități off-road intimidante. Designul exterior este agresiv, cu grila neagră exclusivă TRD Pro, priza de aer funcțională pe capotă, jante Method de 17 inch și anvelope Goodyear All Terrain, care se agață de orice suprafață. Modelul 4, Nissan Frontier Pro 4X 2026. Nissan Frontier Pro 4X este versiunea off-road cu amortizoare monotuburi Bilstein care oferă un control superior pe orice teren. Diferențialul spate blocabil electronic, cutia de viteze cu turație joasă și plăcile de protecție din oțel protejează componentele vitale la traversarea terenurilor dificile. Motorul turbo-diesel de 2,4 litri, în cea mai puternică versiune a sa, produce 204 cai putere. Acesta este motorul pe care îl doriți atunci când abordați rampe abrupte cu o sarcină grea. Designul exterior al modelului Pro 4X este distinctiv, cu grila roșie caracteristică, jantele exclusive de 18 inch și autocolantele laterale care identifică această versiune de la distanță. Interiorul este unic, cu scaune tapizate rezistente la apă, un volan perforat îmbrăcat în piele și o suită completă de tehnologii concepute pentru aventurierul care își folosește cu adevărat camioneta. Prețul de $42.000 face din Frontier Pro 4X o camionetă off-road, capabilă și accesibilă, în comparație cu concurenții direcți care cer mult mai mult pentru capacități similare. Modelul 3, Toyota Hilux 2026. Și am ajuns în top 3 cu cea mai legendară pick-up de pe planetă. Toyota Hilux 2026 sosește cu un aspect complet reproiectat, care te va lăsa fără cuvinte. Liniile agresive, o grilă masivă care impune respect de la distanță și farurile LED ascuțite, îi conferă o prezență intimidantă. Acest Hilux nu cere permisiunea. Impune atenție. Motorul diesel tradițional de 2,4 litri, cu 148 de cai putere și 400 de Nm de cuplu, rămâne disponibil. Acest motor a fost testat timp de decenii pe cele mai dificile terenuri din lume și pur și simplu nu te dezamăgește. Dar adevărata noutate este motorul electrificat de 2,8 litri, cu un sistem mild hibrid de 48 de volți. Acest nou motor produce 200 de cai putere și 500 de Nm de cuplu, o cifră care va face toate pick-up-urile concurente să tremure. Sistemul hibrid recuperează energia în timpul frânării și decelerării. Această energie este utilizată pentru a asista motorul în timpul accelerației, reducând consumul de combustibil cu până la 15% în condiții de conducere mixtă. Putere și eficiență într-un singur pachet. Șasiul este ranforsat, mai rigid și mai stabil ca niciodată.
Suspensia a fost reglată pentru a oferi o călătorie mult mai confortabilă, fără a sacrifica capacitatea off-road care a făcut Hilux legendar. Modelul 2. Toyota Tundra. Capstone. 2026. Toyota Tundra Capstone este versiunea supremă de lux a pick-up-ului de dimensiuni mari de la Toyota. Acesta este luxul japonez la cel mai înalt nivel, aplicat unei camionete. Interiorul este realizat manual cu piele semi-anilină, lemn autentic de nuc american și crom exclusivist. Tehnologia este discretă, dar elegantă, fără ecrane inutile și deranjante. Motorul V6, twin turbo de 3,5 litri cu sistem hibrid, produce 437 de cai putere. O putere brutală care mișcă această camionetă masivă cu o ușurință surprinzătoare. Suspensia pneumatică adaptivă include nivelarea automată a încărcăturii și controlul înălțimii pentru diferite moduri de condus. Călătoria este la fel de lină ca o plutire pe nori. Scaunele din față sunt ventilate, cu masaj și oferă reglarea puterii pe 14 direcții. Sistemul audio JBL cu 12 difuzoare transformă cabina într-o sală de concerte. Ecranul de 14 inch și afișajul head-up mențin toate informațiile vizibile. Capacitatea de remorcare este de 6300 de kilograme. Capacitatea de încărcare este de 1800 de kilograme. Putere și lux fără a sacrifica capacitățile de lucru. Modelul 1. 2026. Toyota Hilux Revo. Și am ajuns pe primul loc pe lista noastră. Toyota Hilux Revo, o versiune specială a modelului Hilux pentru piețele asiatice, care reprezintă rafinamentul suprem al acestei pick-up-uri legendare. Suspensia a fost îmbunătățită special pentru a oferi un confort sporit pe șosea, fără a sacrifica capacitățile off-road care caracterizează fiecare Hilux. Motorul turbo diesel de 2,8 litri produce 200 de cai putere și un cuplu de 500 de Nm. Transmisia automată cu 6 trepte este lină și eficientă, optimizând consumul de combustibil fără a sacrifica timpul de răspuns. Interiorul este luxos, cu piele naturală, lemn natural și accente cromate. Ecranul de 9 inch cu un sistem audio premium face din fiecare călătorie o experiență premium. Izolația fonică este superioară celei a unui Hilux standard. Toyota a aplicat materiale suplimentare de absorbție a sunetului, care fac cabina silențioasă chiar și la viteze mari pe autostradă. Tehnologia este completă cu Toyota Safety Sense, inclusiv toate funcțiile de asistență a șoferului pe care le așteptați de la un vehicul modern. Designul exterior este elegant, cu o grilă cromată, detalii exclusive și jante din aliaj de 18 inch, care îi conferă o prezență distinsă. Cele 18 pick-up-uri japoneze din anul 2026 sunt confirmate și dau o lovitură de grație întregii concurențe globale. De la elegantul Mazda BT50 la rafinatul Toyota Hilux Revo, accesibilul Mitsubishi Triton și reîmprospătatul Nissan Navara, acestea nu sunt doar actualizări cosmetice sau facelift-uri superficiale. Este un contraatac strategic al Japoniei pentru a recâștiga dominația absolută în segmentul pick-up-urilor, care le-a fost parțial smulsă de mărcile chineze în ultimii ani.